Sub primele raze ale dimineții, pădurile de foioase și tufărișurile dense din România prind viață. În liniștea fragilă a lizierei se aud triluri scurte, rapide, aproape imperceptibile, ce anunță prezența unui mic acrobat al copacilor, pițigoiul codat, fragil la prima vedere, corpul său rotund și coada lungă, aproape egală cu restul corpului, îl transformă într-un maestru al echilibrului, sărind cu agilitate din ramură în ramură, inspectând fiecare crenguță, fiecare tufă, căutând hrană și menținând legătura cu ceilalți membri ai grupului. Pițigoiul codat preferă pădurile mixte și de foioase, unde, sub arbustul bogat și ramurile subțiri, îi permit să se miște agil și să se ascundă de prădători. Este prezent în întreaga țară, de la pădurile mature de fag și ștejar ale Carpaților meridionali și orientali, până la lizierile și pădurile mai joase din Moldova, Dobrogea sau Oltenia. Zonele urbane, cu arbori bătrâni și tufărișuri dense, reprezintă refugii alternative iarna, oferind hrană stabilă și protecție împotriva prădătorilor. Observațiile din Parcul Național Retezat, Pădurea Comana sau Parcul Național Vânători Neamț arată că grupurile de pițigoi codați preferă microhabitate cu densitate mare de crengi fine și ramuri joase, ideale pentru hrănire și construcția de cuiburi. Evită pădurile pure de conifere sau monoculturile sărace în subarbust, preferând un amestec complex de arbori și vegetație de joasă, unde poate exploata resursele insectivore și se pot ascunde. În zonele montane se găsesc la altitudini de până la 1500 de metri, în timp ce în câmpie și în zonele de deal preferă lizierele, parcurile și livezile cu vegetație bogată. Adaptabilitatea lor le permite să traverseze terenuri agricole, dar rămân dependenți de structura pădurilor pentru reproducere și iernare. Pițigoiul codat măsoară între 13 și 15 cm, coada lungă reprezentând aproape jumătate din lungimea totală, un instrument esențial pentru acrobațiile sale. Corpul rotund este acoperit cu un penaj fin, albicios, cu accente negre și cărămizii. Capul poate fi alb sau cu dungi negre, în funcție de subspecie. Aripile negre sunt marcate cu alb, iar partea ventrală are nuanțe albicioase spre rozaliu. Sexele sunt aproape identice, diferențele vizibile fiind minime. Masculii pot avea dungile de pe cap mai intense, iar femelele un ton ușor mai deschis. Juvenilii prezintă capul mai închis la culoare și penaj mat, ceea ce le oferă un camuflaj suplimentar. Coada lungă, elegantă și mobilă nu este doar estetică, le oferă echilibru și agilitate în mișcări rapide printre ramuri și tufărișuri. Subspeciile europene diferă vizibil la nivelul capului și a nuanțelor de pe aripi, iar aceste detalii subtile ajută observatorii să le identifice cu precizie. Vocalizarea pițigoiului codat este complexă și variată. Emit triluri scurte, acut înțepătoare, fiecare cu rol specific, menținerea contactului, avertizarea asupra prădătorilor sau coordonarea grupului. În timpul iernii, grupurile emit sunete continue, un fel de fundal sonor care le permite să se orienteze printre ramuri și să evite pierderea contactului. Aceste păsări se mișcă constant, balasându-și coada lungă, căutând hrana și inspectând ramuri subțiri, în timp ce navighează printre grupuri mari. Iarna trăiesc în roiuri de până la 40 de indivizi,
redistribuind pozițiile pentru a conserva căldura și a optimiza accesul la hrana ascunsă. Individul ajutător este o raritate. Neproductiv în acel an, contribuie la hrănirea și protejarea puiilor altora, o strategie socială remarcabilă pentru păsările mici. Specia este predominant insectivoră. Dieta include insecte mici, larve, ouă de insecte și arahnide. În iernile geroase, când insectele lipsesc, pițigoiul codat consumă semințe fine, munguri, licheni sau fructe mici, demonstrând adaptabilitate remarcabilă. Abilitatea sa de a se agăța invers de ramuri sau de a explora crengi extrem de subțiri îi permite să exploateze resurse inaccesibile altor păsări. Observațiile din rezervațiile din Moldova și Transilvania arată că indivizii ajutători pot aduce hrană puiilor altor păsări, crescând succesul reproductiv al grupului. Sezonul de reproducere începe în martie și poate dura până în iunie. Cuibul, construit până la 3 metri de sol, într-o tufă sau arbust dens, este o capodoperă de arhitectură naturală. Mușchi, pânză de păianjen, fire de păr și licheni exteriori, toate selectate cu atenție pentru camuflaj și protecție. Ponta constă în 8-12 ouă incubate timp de 12-15 zile. Puii părăsesc cuibul după 14-18 zile, dar rămân dependenți de părinți și ajutători încă 2 săptămâni. În grupurile mari, indivizii non-productivi contribuie la creșterea puiilor, protejându-i de prădători și aducând hrană suplimentară. Această cooperare extinsă, rar întâlnită la păsările mici, crește considerabil succesul reproductiv și adaptabilitatea grupului. Pițigoiul codat trăiește în medie 2-3 ani, dar indivizii din grupuri stabile pot supraviețui mai mult. Prădătorii naturali includ păsări răpitoare mici, corvide, șerpi și mustelide. Iernile severe, pierderea habitatului sau pădurile monoculturale cresc mortalitatea. Totuși, strategiile sociale, mobilitatea și adaptabilitatea grupului permit supraviețuirea chiar și în condiții dificile. Memoria spațială impresionantă le permite să memoreze sute de locații cu hrană și să le viziteze eficient pe parcursul iernii. Pe măsură ce ziua înaintează, grupurile de pițigoi codați își continuă dansul printre ramuri, balansând coada lungă, cântând triluri precise și rapide. Aceste păsări mici, aparent fragile, sunt o lecție vie de cooperare, adaptabilitate și ingeniozitate. În lumea lor mică, fiecare individ are un rol, fiecare mișcare are un scop, iar fiecare tril comunică legătura strânsă dintre membrii grupului. Pițigoiul codat nu este doar o pasăre, ci un simbol al complexității vieții în miniatură și al armoniei naturale.